Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este 1 septembrie. Începe toamna. Îmi place foarte mult luna septembrie pentru că în această lună se vede rezultatul muncii noastre. În această perioadă peste tot miroase a ardei copți, a vinete coapte, toată lumea face conserve, toată lumea face compoturi, dulcețuri, toată lumea se pregătește de iarnă și acum este o mare bucurie când recoltăm ceva în grădinile noastre și apoi pregătim aceste fructe și legume pentru iarnă. Și noi am fost harnici anul acesta și mai avem de făcut diverse conserve și sunt foarte mândră de noi pentru că acesta este primul nostru an la țară, este grădină nouă și primele rezultate au fost bune. Astăzi avem calendarul grădinarului pentru luna septembrie și vom vorbi despre principalele lucrări pe care le putem efectua în grădină și livadă în această perioadă și despre acele culturi pe care le mai putem planta sau semăna în luna septembrie. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. În luna septembrie se așteaptă temperaturi ridicate, adică în următoarele 2-3 săptămâni, conform prognozei meteo, cel puțin în zona noastră, adică noi locuim în zona de vest a României, se așteaptă plus 30, plus 29 de grade. Asta înseamnă, și nu prea se așteaptă ploi, asta înseamnă că plantele noastre au nevoie de apă, trebuie să le udăm în această perioadă. La roșii, cantitățile trebuie să fie moderate, iar la ardei, vinete și castraveți cantitățile trebuie să fie un pic mai mari, pentru că acum toate plantele noastre fructifică, noi recoltăm în masă multe legume și atunci sigur că trebuie să avem grijă ca solul să fie umed în permanență, ca plantele noastre să nu sufere. De asemenea, pomii fructiferi trebuie udați în abundență în această perioadă. Am avut o vară secetoasă. Foarte mulți pomi au suferit. Am văzut mulți pomi, inclusiv la vecinii noștri, care pur și simplu s-au uscat, s-au ufilit în această perioadă. Pomii au nevoie mare de apă, mai ales în această perioadă, pentru că pomii deja se pregătesc încet, încet de sezonul următor și de iernare. Și cu cât mai bine vor fi udați pomii în această perioadă, până la venirea frigului, cu atât mai bine ei vor trece de iarnă. Încă un lucru, dacă tot vorbim de pomi, în această perioadă putem fertiliza pomii cu îngrășăminte pe bază de fosfor și potasiu. În această perioadă nu se mai administrează îngrășăminte pe bază de azot pentru că acest lucru poate provoca apariția lăstarilor noi și acești lăstari vor fi prea tineri, prea fragezi când vor intra în iarnă și există riscul ca ei să înghețe. De aceea, îngrășămintele pe bază de azot nu se folosesc deloc la nicio plantă în această perioadă. Și nu uităm și de arbuși fructiferi, de coacăs, de zmeuri și ce mai avem prin grădină. De asemenea, trebuie udat, trebuie îngrijit. Să nu uităm că în această perioadă mai sunt prezente boli și mai sunt și dăunători. Iată, mulți grădinari s-au plâns că în această vară au avut foarte multe afide, musculița albă de seră, puricii cruciferelor. Nu uităm că și în această perioadă, chiar dacă sezonul se apropie de sfârșit, trebuie să aplicăm tratamente pe bază de biofungicide și bioinsecticide ca să scăpăm de dăunători și de boli, ca plantele noastre să fie sănătoase. Și chiar dacă deja am cules, de exemplu, fructe, avem vișini, cireși, meri, de exemplu, dacă deja am cules toate merele, oricum trebuie să aplicăm tratamente ca pomii noștri să intre în iarnă sănătoși și fără dăunători. Este foarte important pentru că de acțiunile noastre în această perioadă depinde foarte mult și recolta noastră de anul viitor. Dacă aveți trandafiri, și aceștia trebuie îngrijiți în această perioadă. Să nu uităm că în luna septembrie pot apărea multe boli, inclusiv la trandafiri. Ei pot suferi de diverse bacterioze, de diverse
boli provocate de ciuperci patogene și de făinare și așa mai departe. Așa că dacă observați că trandafirii dumneavoastră suferă de boli, aplicați tratamente pe bază de biofungicide. Dacă trandafirii dumneavoastră sunt atacați de dăunători, ceea ce este foarte posibil în această perioadă, având în vedere că este cald afară, mulți grădinari s-au plâns că în această perioadă trandafirii au fost atacați de afide, aplicați bioinsecticide și nu folosiți insecticide chimice în această perioadă, pentru că trandafirii noștri sunt vizitați de albine și de bondari și de alți polenizatori care ne ajută în grădinile noastre. Dacă vorbim de grădină de legume, sigur că în această perioadă recoltăm roșii, ardei, vinete și alte legume. Este plin de legume în această perioadă și deja ne gândim și la pregătirea solului pentru sezonul următor. Despre pregătirea solului am multe materiale și ultimul material a apărut acum câteva zile. Vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu cum ați putea să vă pregătiți solul pentru sezonul următor, ca și în sezonul următor plantele dumneavoastră să fie sănătoase, iar recoltele pe care le veți obține să fie cât mai bogate. Dacă vorbim de roșii, în luna septembrie roșiile se cârnesc, asta înseamnă că se elimină vârful de creștere al roșiilor. Dacă la dumneavoastră frigul vine mai devreme, să zicem în luna octombrie deja este destul de frig, atunci cârnirea se efectuează în luna august. Dar, în general, în luna august-septembrie se efectuează această procedură. Pentru ce o efectuăm? Pentru ca roșiile noastre să se concentreze asupra coacerii acelor roșii pe care deja le au, adică acele roșii care sunt deja prezente pe plantă să se coacă cât mai bine, cât mai repede și să nu așteptăm foarte mult după ele, pentru că dacă lăsăm vârful de creștere la roșii, roșiile vor crește în continuare, vor înflori în continuare, sigur că din acele flori nu vom mai recolta roșii coapte, pentru că ele nu vor avea timp. De la înflorire până la recoltare durează în jur de 45-60 de zile în funcție de soi. Și dacă numărăm acum din luna septembrie până în luna aproape noiembrie, poate nu avem această șansă să mai recoltăm ceva. Așa că dacă mai aveți câteva flori, puteți să le lăsați acolo, să vedeți, poate reușiți să recoltați ceva, dar totuși sfatul meu este să eliminați vârful de creștere la roșii și toate florile care sunt prezente, de asemenea să le eliminați, lăsați numai acele fructe care deja s-au format și așa veți reuși să recoltați roșiile dumneavoastră până la venirea frigului. Dacă vorbim de boli din această perioadă, în luna septembrie, cea mai populară boală la roșii este mana tomatelor, care este provocată de ciupercă care se numește Phytophthora și de asemenea la castraveți poate apărea mana, dar aici este un alt patogen care se numește Pseudoporonospora. Iată, acești patogeni se simt foarte bine atunci când ziua este cald, noaptea este rece, când umiditatea este crescută, când avem rouă dimineață, când avem ceață, când poate plouă, când sunt ploi abundente și așa mai departe. Exact condițiile pe care le avem acum. Așa că mare atenție la mana tomatelor, la mana castraveților și dacă și la dumneavoastră sunt astfel de condiții, nu uitați să continuați să aplicați tratamente preventive pe bază de Bacillus subtilis sau pe bază de tricoderma. O altă boală care este prezentă în această perioadă este făinarea. Ea apare la castraveți, la dovlecei, la trandafiri, la sfeclă, la mangold și la alte plante. Așa că urmăriți-vă foarte bine plantele. Dacă observați apariția acestei boli, sigur că trebuie cât mai repede să începeți să aplicați tratamentele. Dacă boala este deja prezentă și folosiți biopreparate pe bază de Bacillus subtilis sau pe bază de tricoderma, aplicați câte un tratament la fiecare 3 zile și repetați aceste tratamente de 3-4 ori până când observați că această boală deja a dispărut. Pur și simplu, frunzele vor fi curate din nou. Nu așteptați ca boala să se răspândească în toată grădină, pentru că dacă lăsați așa plantele care sunt deja bolnave, cu timpul frunzele afectate se vor îngălbeni și se vor usca și în cazul acesta ele nu își vor mai reveni. Și iată acum ce mai putem planta sau semăna în luna septembrie. Dacă nu ați obosit deja, puteți să mai plantați sau să semănați câte ceva în grădinile dumneavoastră în luna septembrie. În luna septembrie afară este cald,
Ziua este deja scurtă și asta înseamnă că în această perioadă putem semăna acele culturi care atunci când ziua este lungă, de regulă înfloresc, dar nouă nu ne trebuie florile acestora, nouă ne trebuie altceva. Și aici vorbim, de exemplu, de ridichi de lună. Ridichile de lună se pot semăna în această perioadă, alegeți soiuri timpurii sau semitârzii, avem destul timp ca ridichile dumneavoastră să crească și să vă bucure cu gustul lor aparte și cu acele vitamine de care veți avea nevoie, să zicem, peste o lună și jumătate. Apoi, în această perioadă, de asemenea, mai putem semăna salată verde. Alegeți soiuri timpurii ca să fiți siguri că salata dumneavoastră va crește și dumneavoastră veți reuși să o recoltați și să o consumați cu mare drag. De asemenea, în această perioadă putem semăna mazăre, pentru că deja zilele sunt mai scurte, afară nu mai este atât de cald, încet se va răcori afară, dar aveți foarte mare grijă orice ați semăna în această perioadă, dacă și la dumneavoastră este o perioadă de secetă, la fel ca și la noi, trebuie să udați permanent acele straturi în care ați semănat culturile dumneavoastră până când observați că ele au răsărit. După ce culturile dumneavoastră au răsărit, le udați, dar nu atât de desigur, poate o dată pe zi totuși trebuie să le udați, pentru că oricum rădăcinile se vor afla la suprafața solului, acolo unde solul se usucă cel mai repede. Și de aceea trebuie să udăm toate culturile noastre pe care le plantăm sau pe care le semănăm în această perioadă. De asemenea, mai putem semăna fasole pitică dacă la dumneavoastră în septembrie și în octombrie va fi cald. Temperaturile nu vor coborî sub plus 20 de grade, plus 20-22 de grade. Dacă dumneavoastră doriți, puteți să mai semănați fasole pitică pentru păstăi și veți reuși să o și recoltați până la venirea frigului. Alte culturi pe care le putem semăna sunt acele culturi pe care le numim noi verdețuri, adică putem semăna mărar, putem semăna pătrunjel, putem semăna leuștean în această perioadă. Putem semăna de asemenea măcriș, aveți mare grijă la măcriș și la leuștean, pentru că aceste două culturi sunt perene și ele trebuie semănate cu mare grijă, adică cu mare grijă alegeți locul în care le semănați, pentru că acolo ele vor crește mulți ani și trebuie să aveți grijă ca ele să nu vă încurce în viitor. În această perioadă mai putem planta răsaduri de varză, alegem soiuri timpurii ca să fim siguri că o recoltăm, dar oricum varza suportă frigul foarte bine și ea se poate recolta inclusiv după venirea primului îngheț, ea nu va păți absolut nimic. Mai putem planta răsaduri de gulii, de conopidă și de alte rude ale verzei care mai pot fi plantate în această perioadă. De regulă toate rudele verzei suportă frigul și atunci sigur că, mai ales dacă alegem și un soi timpuriu, vom reuși să recoltăm aceste culturi până la venirea frigului și ne vom bucura de recolte chiar și toamnă târziu. În această perioadă mai putem semăna morcovi și sfeclă roșie. Dacă și la dumneavoastră nu va veni gerul în luna octombrie, alegeți soiuri timpurii și semănați aceste culturi pe care le veți recolta înainte să vină frigul. Morcovii mai suportă frigul, chiar și 0 sau minus 1 grad. La sfeclă este puțin mai complicat, ea suportă frigul, dar nu suportă gerul. De aceea alegeți soiuri timpurii ca să fiți siguri că veți avea timp să și recoltați legumele dumneavoastră. În această perioadă mai putem planta ceapă sau usturoi pentru a avea ceapă și usturoi verde toamnă târziu, până la venirea frigului pentru consum de toamnă. Pentru plantarea usturoiului și cepei de toamnă pentru recoltă de anul viitor este încă devreme. Aceste culturi se plantează de regulă în luna octombrie-noiembrie, în zona noastră, în România. Despre plantarea cepei și usturoiului toamnă am video, vă las linkurile în descriere, puteți să vă uitați acolo, cum pregătim solul, de când trebuie pregătit solul pentru aceste culturi și cum se procedează dacă dorim să avem recolte bogate de ceapă și usturoi.
Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Dacă dumneavoastră mai plantați sau semănați alte culturi în această perioadă, vă rog să scrieți în comentarii. Ca de obicei, vă voi aștepta cu mare drag. Dacă aveți întrebări sau sugestii, de asemenea, vă aștept în comentarii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc o toamnă minunată și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!